de bune, coroană de flori, Asociația Națională a Veteranilor de Război, filiala Buzău. Manifestările ocazionate de Ziua Veteranilor de Război au început în parcul din fața Casei Albe cu o slujbă religioasă și au continuat cu discursurile oficialităților. A urmat momentul depunerii de coroane și gerbe de flori din partea autorităților și a altor participanți la eveniment. Mulți dintre veteranii de război și-au adus aminte de momentele de groază trăite pe câmpul de luptă. La Arba de Mureș, domnule, unde au picat în jurul meu mii și mii de oameni. Ce știu asta? Și nebunii nu s-a stâmpărat deloc. N-au învățat nimic din războiul trecut, domnule. Unde au murit 20 de milioane de oameni, bașca sute de mii de militari. Pentru ce? Pentru niște nebuni. Pe front am participat numai cu școala militară, numai în Ardeal. Am avut școala militară la Galați. La Galați. De acolo ne-a evacuat, că înainteau rușii, ne-a evacuat toate școlile militare din partea de expresărită, le-a băgat la Ardeal. Și școlile militare, majoritatea, au participat la operațiile militare pentru după ce a capitulat nemții. În această perioadă s-a făcut un tratament de legături și de prietenie cu Uniunea Sovietică. Și când am plecat, noi au venit ei și s-au aliniat și noi ne-am aliniat noi cu noi. Că o parte din nemți erau și ei în operații și ei au ocupat garniturile de tren, iar noi nu mai aveam posibilitate că îți dădea așa pe semn. Asta a fost situația. Tot la evenimentul de azi, mai mulți veterani au primit din partea autorităților diplome de onoare și flori în semn de recunoștință. Manifestările s-au încheiat cu o defilare a militarilor din garnizoana Buzău.